Bine, a fost o experiență nouă și interesantă pentru mine. Probabil ca să practici yoga trebuie să fii pregătit și nu atât fizic cât spiritual. Trebuie să ajungi la această etapă. Ori eu practic sport, sală, shaping, exerciții cardio, dar yoga nu am practicat niciodată și chiar mi-a plăcut. Probabil o să încerc să mai vin. Sunt în 21 de săptămâni, adică mai mult de jumătate de termen și da, sunt însărcinată. Mi-a plăcut foarte mult că am făcut exerciții în special pentru coloana vertebrală, pentru a echilibra ambele părți, pentru că, după cum mi-a spus instructorul, anume în perioada asta frumoasă de sarcină, corpul femeii suferă careva modificări. Și acum am făcut anume exerciții ca să am o ținută corectă, ca să merg cu spatele drept și mi-a plăcut. A fost un pic... nu dureros, a fost o durere plăcută pentru că am simțit cum se întind mușchii foarte bine, chiar dacă a fost un pic mai tensionat în unele momente, dar m-am relaxat. Acum mă simt mai bine.